Vă mulțumim din suflet și vă iubim și vă așteptăm cu dragoste oricând în platoul ăsta unde să vă simțiți ca acasă, așa cum a fost întotdeauna de-a lungul anilor. Domnul maestru Nelu Ploieștean, de fiecare dată când vine, mi-aduce aminte de faptul că la noi a apărut pentru prima oară la televizor. Vă dați seama cam de cât timp sunt eu la televizor ăsta. Bă, da, dacă stau să mă gândesc bine, eu când mă las de meserie, că o să mă las de seama cât o să mă fac balerină. Da, iau cadru. Vrei să-mi fur meserie? Nu, vreau să o duc, numai ca să ți-o fur, să o duc pe noi... Culme, ale gloriei. Ale gloriei și civilizației. Ia-mi. Where no one has gone before. Ia, dezvoltă o un să-mi pic. iau cadru, fii atent. Și plie. Mai înțeles? Poziția a cât aia? Cât asta nimerit. Lasă așa, poziția 10, bagă așa să fii. 10 de la Nadia Comăneci. Exact, uite, una. Da? Două. Și cadru unde? Da, asta e. Este un cadru festiv. Asta am vrut să zic, atâta s-a putut, dar să știi că nu sunt singură. Doar că ele, ca toată lumea, au fost balerine înainte de a fi vedete. Bă, ideea e să fii după. Ce fată nu își dorește în copilărie să fie balerină? Am putea spune că această meserie artistică a atras prin grația sa multe vedete autohtone. Ba chiar unele dintre ele au și făcut balet în anii de școală. Să începem cu Brigitte Năstase. Tu vreodată ți-ai dorit să fii balerină în copilărie? Am fost când eram mică. Ai fost balerină când erai mică? Ai făcut balet? Da, vreo 3 ani am făcut balet, dar am crescut excesiv de mult și n-am mai fost bună. Ți-a plăcut să faci balet? A fost dorința ta sau alegerea părinților? Mama mea m-a dat prima dată la balet. De pe la 5 ani până pe la 9 ani. Când am trecut în clasa 9 am prins Revoluția și era rușine să spui că ai cântat la cenaclul pionierilor și așa șoilor patrii sau că ai activat în astfel de cercuri și atunci am dat-o pe manechină. Unde, bineînțeles, am reprezentat în 96 România. Așa că, da, am făcut carieră și acolo mi-a plăcut scena, ce să zic. Am făcut și karate. Am ajuns la centura maro. Adică părinții mei au investit foarte mult în mine, în activități, m-au dat peste tot pentru a vedea ceea ce îmi place. Baletul nu mi-a plăcut atât de mult. Dacă ar fi să te reinventezi acum, ce-ai face? Nu am de ce să mă reinventez pentru că sunt îndrăgostită maxim de ceea ce am devenit azi. Te descrii în câteva cuvinte, apropo de ceea ce ai devenit. Femeia perfectă. Așadar, de la balet la muzică, de la karate la recital până la modeling, Brigitte Năstase le-a încercat pe toate, dar nu este singura vedetă care a fost balerină. Am practicat baletul, de fapt, 8 ani de zile. Trebuia să mă duc și la școala de balet în Budapesta, să urmez liceul acolo, dar am ales muzica, cum știți cu toții, și am renunțat la balet, dar și nu-mi pare rău că am făcut, absolut deloc, pentru că acei ani chiar m-au ajutat, m-au oferit o ținută, m-au învățat foarte, foarte multe lucruri în anii aceia. În copilărie am făcut balet, deși eram mai plinuță atunci când eram mică și eram foarte caragioasă în badiurile acelea și cu tutu. Când mă uit acum la poze și la racii soțului meu, râdem împreună și zic mereu că eu în loc să fac cumpăna mai mult mă rostogoleam decât să fac balet. Eram o balerină așa, mai atipică. Nu s-a legat baletul de mine. Există și vedete care nu au încercat baletul, dar și-ar fi dorit să fie balerine mai în glumă, mai în serios. Ți-ai dorit vreodată să fii balerină în copilărie? Apropo de subiectul și cumva tematica evenimentului. Am înțeles, dar eu sunt balșoi balerina. Da, mi se pare foarte senzual să fii balerină și dar nu știu de ce asociez așa a fi balerină cu ceva foarte delicat și un destin trist, dar nu știu de ce. Probabil de la Lebăda Neagră. Black Swan, da, exact. Cine știe. Dar nu sunt, cum să zic, nu e încă târziu. Am o prietenă care are peste 40 de ani și abia după ce și-a făcut o carieră și copii, a putut să-și împlinească visul ăsta de a deveni balerină și merge la cursuri de balerină cu femei peste 40 de ani. Adică se poate. Dacă ar fi să te reinventezi acum, ce ai face? Păi acum sunt în proces de a mă reinventa, adică îmi doresc să devin psiholog. Cum să zic, am multe de învățat, e adevărat. Sunt studentă la psihologie, merg la formare, merg numai la workshop-uri de psihologie. Cum să zic, este noua mea pasiune.
pasiune. Evident că mi-ar fi plăcut să fiu balerină, care fetiță până la urmă nu a făcut piruete în fața oglinzii la ea acasă. Da, chiar mi-ar fi plăcut să fiu balerină la un moment dat. Ți-ai fi dorit să fii balerină? Nu chiar. Când eram mică îmi doream să fiu fotbalist. Fotbalistă? Da. Ceea ce le-a dus pe vedete cu gândul la balet a fost prezentarea de modă a Dianei Caramaci, ce a avut ca temă balerina cosmică. Spune-mi, te rog frumos, de ce balerină cosmică? Am avut inspirația de la o melodie, sinceră să fiu. Am auzit o melodie, ceva intergalactic și nu știu, m-am gândit la pene în același timp și am făcut o combinație dintre contraste, adică cumva ceva elegant, dar în același timp foarte brut și cosmic din partea metalică, zona metalică, adică cum se vede și în ținuta mea că face parte din aceeași colecție.